Catisma 13-a. Bine este să ne mărturisim Domnului, bine este a cânta slava și minunile iubitei sale Maici, Pururea Fecioarei, Maria. Vestiți, vestiți cu minte trează îndurările ei și toate milele ei, strigați în strunele inimii voastre cum s-au preamărit asupra noastră minunatele ei fapte. Bărbatul neînțelept nu pricepe acestea, iar cei ce o caută vor fi primiți ca niște cetățeni ai Raiului, iar cei ce poartă în minte și în inimă dulcele ei nume, vor fi înscriși în cartea vieții veșnice, vor fi sădiți în casa Domnului, vor înflori în curțile lui Dumnezeu. Domnul a împărățit cu strălucire, s-a îmbrăcat, a îmbrăcat-o și pe binecuvântata sa Maică cu frumoasele veșminte ale tuturor faptelor bune, peste cuvine ca o asemenea sfințenie să fie în casa lui sfințită de Duhul Sfânt. Învață-ne și pe noi, Stăpână, să săvârșim toată dreptatea, îmbracă-ne sufletul cu veșmântul mântuirii, ca să nu rămânem în afară de cămara lui Hristos. Ajută-ne nouă, celor ce suntem micșorați în conștiința noastră cea curată, schimbă-i fața și înfățișează-o în soarta adevărului ceresc. Dumnezeul răzbunărilor este Domnul, căci păcatele noastre nepocăite sunt sortite dreptei sale judecăți, dar Tu, atot milostivă Stăpână, îl îndupleci și îl rogi să fie de lucru răbdător, căci dacă Tu nu ne-ai fi ajutat cu starea Ta înaintea Lui, puțin de nu s-ar fi sălășluit în iad sufletul nostru împietrit. Fericit este acela care înțelege cu inima mijlocirea Ta de mamă. Nu este zadarnică rugămintea cu care se roagă ție sufletul păcătos care se pocăiește. Cereștile Tale mângâieri îl vor îmbărbăta în conștiința Lui, după cum mulțimea păcatelor și Duhul întunecat al deznădejdii va fugi de la El. Slavă ție, împărăteasă, cerească mântuirea păcătoșilor, celor ce caută mântuirea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Veni să ne bucurăm de Doamna noastră, pururea Fecioară Maria, să întâmpinăm fața ei cu psalmi și să o lăudăm în cântări de laude duhovnicești. Veni să ne închinăm și să cădem la picioarele ei, mărturisindu-ne cu lacrimi bune de recunoștință păcatele noastre în fața ei. Ea va cere de la iubitul ei Fiu, de la Hristos Dumnezeul nostru, mila sa. Ea va sta înainte la judecata lui Dumnezeu, va fi de partea noastră în timpul sfârșitului, apărând sufletul nostru, iar cu amintirea ei înainte ne va învrednici de odihna veșnică și fericită. Cântați cântece noi de mulțumire, cântați Maicii lui Dumnezeu toate marginile pământului, vestiți printre neamuri slava ei și printre toate popoarele lumii minunile ei, slava cerească se oglindește în preasfânta ei față, blândețea și smerenia în ochii ei, să se veselească cerurile având înăuntru pe atotputernica împărăteasă, să se bucure pământul prăsnuind preaslăvitului nume. Domnul a împărățit, se bucură cerul și pământul, se bucură mai mult decât toți locuitorii cerului și decât cei născuți de pe pământ. Iubita lui Maică, preacurata pururea Fecioara Maria, în toată împărăția stăpânirii sale, închinați-vă ei toți locuitorii Raiului, îngerii, arhanghelii și toate puterile cerești, măriți pe marea noastră împărăteasă, patriarhii și prorocii împletiți cu un de laude, apostolilor, sfinților, mucenicilor, mărturisitorilor, feciorelnicilor, cântați din cântările Sionului, veseliți-vă toți drepții de preaslăvita stăpână, mărturisiți totdeauna și pretutindeni cu inima și cu gura pomenirea sfințeniei sale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Cântați, Doamne noastre, o cântare nouă, căci lucruri minunate a săvârșit în neamul creștinesc, a descoperit milele sale la marginile pământului, preaslăvitului nume s-a auzit în toată lumea, iar mai mult decât ceilalți noi credem și mărturisim că ea a fost și va fi pentru totdeauna prea milostiva noastră mamă, adâncul mire și al îndurărilor, scară la cer, corabie gânditoare cu care ne mântuim, fără de nici o primejdie de veșnic cu potop de foc. Domnul a împărățit împreună cu el, s-a preaslăvit și iubita lui Maică, care fiind mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită decât serafimii, stă de-a dreapta lui Dumnezeu, mare este slava ei în Sion și în Ierusalimul de sus podoaba ei.
Mare este lauda ei pe pământ, biserica credincioșilor se mărturisește preaslăvitului ei nume în veac și în veacul veacului. Strigați Maicii lui Dumnezeu toți oamenii credincioși și cucernici, rugați-vă ei cu evlavie și bucurați-vă în fața ei cu bucuria Duhului. Apropiați-vă de ea cu inima bine supusă și în umilința inimii, plecați-vă genunchi în fața Sfintei închipuirii a feței sale care luminează cu har ceresc, să fim curați cu inima și ea ni se va înfățișa cu pace și liniște, iar de la cine împărăteasa cerului își va întoarce fața sa, din pricina împietririi inimii sale nepovăite, acela nu are nădejde de mântuire. O prea milostivă stăpână, pomenește-ne, pre noi întru bunăvoința ta și vrășmoșia iadului va fugi de la noi. Mila și judecata voi cânta ție, împărăteasa cerului, voi cânta mila pe care cu smerenie o caut la tine, eu nu voi pieri, ci mă voi mântui, voi cânta judecata, pentru care mă voi lipsi din cauza fără de legilor mele, de bunăvoința ta de mamă față de mine, dar voi lăuda mereu în cântări preaslăvitul tău nume, stăpână, și voi dobândi o adevărată odihnă pentru sufletul meu. Mă voi întraripa spre bunătatea ta și îndurările tale și nu mă voi lipsi de așteptările și nădejdea mea spre tine. Întărește slabul meu suflet în credință, nădejde și dragoste pentru iubitul tău fiu, Mântuitorul și Dumnezeul meu, ca să-mi dăruiască prin tine iertarea păcatelor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Cunoscând neprețuitul dar al milostivirii tale și stăpânirea dumnezeiască a puterii tale, mă rog ție cu o sârdie, răpește pe robul tău din toate cumplitele necazuri și umple de bucurie inima mea, tu ceea ce ești de Dumnezeu dăruită. Vrășmașul care luptă împotriva noastră, năvălește cumplit peste moștenirea ta, împărăteasa tuturor, pierde mișeliile lui ca să cunoască tăria ta, cu amenințarea ta cea dumnezeiască pierde-l cu totul. Nemincinoasă mântuirea creștinilor, mișlocitoare neclintită a păcătoșilor, puternica noastră într-ajutorare, acoperă-mă cu aripile stăpânitorului tău, acoperământ, și stai de față în ceasul ieșirii sufletului meu și al celor dragi din trup. O preasfântă Doamnă, stăpâna mea, născătoare de Dumnezeu, împărăteasa cerului prime, mântuiește-mă și mă izbăvește pe mine, păcătosul robul tău, de nedreptatea clevetirii, de toată nevoia și năpasta și de moarte năprasnică, miluiește-mă în ceasurile de peste zi și în cele de dimineață și în cele de seară, păzește-mă în orice vreme, ori de merg pe drum, ori de mă aflu în ceas de noapte, acoperă-mă și mă apără. Apără-mă, stăpână născătoare de Dumnezeu, de toți vrăjmașii mei văzuți și nevăzuți și de orice rea întâmplare, în orice lucru și în toată vremea să-mi fii, Maică prea bună, un zid nebiruit și o puternică apărare, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.